Femeie, venind ascuns într-o ureche din setea secetei avare, urcior cuvin de viță veche, înseninat cu aprigă răbdare. Femeie, cuptor de pâine cu spuză primitoare, ademenire pasului către adânc cu vadul, umbra bărbatului întoarsă între el și soare, răcoare străvezie, purtând la butonieră iadul. Râsul tău orbitor ca o ploaie despuiată pe fața altui bărbat. Îndoiala. Îndoiala asta de a avea un nume de care s-o apuc. Ceasul hotar cheltuindu-mi și măruntele rosturi uitate. Liniștea îmi retează urechile. Aud cum îmi albește părul. În fiecare noapte, cu palmele căuși, ridic tăcerea dintre noi și o durez în ziduri albe, în respirări de arcade înalte, terase înguste doar cât pentru doi și planuri înclinate să ne înclinăm în noi adânc, și golf de mare cu apă clocotind amară, și luna un sfert de bani de argint turcesc, nevrând nici când să se întregească. O, dacă s-ar putea aceste brațe fără rost, tăcerea dintre noi să risipească. Zarurile aruncate, cine iar în pumn să mi le adune? Cine să-mi culeagă viața scoasă inutil în drum? Chiar de-aș vrea să joc iar totul, cine poate să-mi arate unde oare sunt acum zarurile aruncate? Nopțile împletind în bice cu oama zorilor nebune, fulgerele făptuirii, cine iar în pumn să mi le adune? Semănată la întâmplare, nimănui cerând povața, azi, în prag adânc de toamnă, cine să-mi culeagă viața? Cu înserarea în spinare stau în poartă, trag un fum și îmi privesc prelunga umbră, scoasă inutil în drum. Zarurile aruncate, cine iar în pumn să mi le adune? Cine să-mi culeagă viața, scoasă inutil în drum? Ține-mi în lume perechea și fură-mă cu urechea. Fură-mă cu ochiul să-mi treacă de ochiul. Înneacă în lacrimi tăciune și desfă-mă de închinăciune. Aruncă apă în focul din vatră și o să fugim la ziua din șatră. Sparge în călcâie ghiocul să luăm cu noi numai norocul. Meri genunchilor să-ți bată în zori clopotul fustelor pline de flori. Ne-am băga amândoi robi la iubire și ne-am boteza mireasă și mire. Mi se adună fruntea cerșind mângâiere. Îmi bobocesc în genunchi garoafele tuturor juriturilor, adeverind buna mea purtare arborată în gardul domniței Bălașa. Teorema lui Pitagora, nerușinată, dă târcoale unui pătrat. Toate băuturile au gustul cafelei cu lapte. Urechea mă arde înfundată cu floare de nu mă uita. Sufocat îmi vine să țip, să țip, să țip, așteptând să-mi crească o barbă de lacrimi. Mi se cam bate ochiul drept. Trebuie.
Neapărat trebuie să te văd, mamă. De cealaltă parte a vieții mele, copilăria, umbră de pădure, mă fluieră din toate păsările să ies iar la joacă. Ziua grăbită cerne în pletele vântului miresme amintind somnul pământului. Ploaia stă în cer asudată, frunza pleacă la circ acrobată. Vinul își scrie sonetele, pernele își mărită fetele, frigul își suflecă mânecile, ceața pitește duminecile. Fumul se îndeasă pe uliți, pădurea e oaste de suliți, tutunul își caută fitil șamnar să-și uite de amar. Firea cochetă ca orice doamnă își prinde în ureche încă o toamnă.